Salutare tuturor! Eu sunt Tamara, HR Manager în cadrul companiei SD și pe data de 14 decembrie te invit la un webinar online super util pentru toți cei care vor să aplice un job în IT. În cadrul acestui webinar vei afla mai multe detalii despre cum să-ți faci un CV atractiv pentru angajator, tipurile de joburi la care poți aplica ca începător, care sunt etapele procesului de recrutare și cum să te pregătești de ele, cum să-ți crești șansele de angajare și ce greșeli să eviți în cadrul unui interviu și, nu în ultimul rând, să înțelegi cât de important este procesul de onboarding pentru tine și ce trebuie să faci ca să treci cu succes perioada de probă. Dacă ești la primele experiențe de angajare în IT sau te-ai reprofilat în acest domeniu și ești gata să aplici la un job, te aștept la acest webinar cu mai multe detalii. Pregătește și o listă de întrebări. Vă răspunde cu mare drag.